iubitoare de viață, frumusețe și adevăr, o ființă neasemuită deține vârful emoțiilor în viața omului. Ea este mama. Niciunul din noi nu ar putea epuiza toate cuvintele și gândurile ce înveșmântează ființa cea mai dragă de pe pământ. Cu certitudine pot spune că sunt extrem de norocos că Dumnezeu m-a ales pe mine să fii tu mama mea. Din casa lui dumneavoastră, în ograda dumneavoastră. Așa, ia dumneavoastră vine toată lumea lângă mine. Bună ziua încă o dată, sunteți azi o maghiată, da? Da. Eu mă numesc Victor, sunt la companie surpriză de la cei dragi. Cineva prin intermediul nostru a putut ca această zi să facă emoții pozitive, cu lacrimi de bucurie și tot bine de lume, astăzi este pentru dumneavoastră și sincerul la mulți ani. Cum credeți? Cine astăzi ar fi vrut să fie alături de dumneavoastră? Să vă sărute obrajii, mâinile, să vă spune la mulți ani, scumpă mamă, da? Da, da, da. Corect, sunt copii care sunt în depărtare, dar cu inima, cu sufletul sunt mereu lângă dumneavoastră și vă mulțumesc pentru că le-ați dat viață și vă spun la mulți ani în această zi. Și au niște flori speciale pentru dumneavoastră, cum sunt ele frumoase, mirositoare, așa să fie dumneavoastră mereu, tot până la adânci bătrânețe, alături de soțul dumneavoastră, care tot eu cred că are grijă dumneavoastră în fiecare zi, să vă ude și să vă trezească în fiecare dimineață, da? I-am tot grijă de dânsă. Florile sunt special pentru dumneavoastră. Mulțumesc. La orice masă de sărbătoare, cum spune, masă fie mai dulce, mai bogată, o tortă. Ia. Dați-mi soțul la sâne. El sâne, da? Am portat mult de altceva. În ăla care... Așa? Da, scoș. Dar să dăm plăcut eu. Hai, țineți că e foarte greu. Ionel o să vă spui niște cuvinte frumoase. Ia, așa. Care copiii vă le-au transmis prin intermediul nostru. Cuvintele scrise de inimă pentru dumneavoastră. Mai tare să uit. Când Dumnezeu a dat pe pământ îngerii, sub numele de mamă, a mai adăugat și alți îngerași păzitori, bunicuțele. Bună noastră mamă și scumpă bunicuță, la mulți ani! Noi suntem dintre norocoșii care bunul Dumnezeu ne-a înzestrat cu cea mai iubită mamă și scumpă bunicuță. Scumpă mamă, ești prima persoană, căreia i-am dedicat primul cuvânt. Tu mi-ai oferit întotdeauna prietenia ta. Doar la tine am găsit cel mai eficient medicament. Nu știu dacă te mărturisi vreodată cât de mult te admir. Îți admir puterea, demnitatea, simplitatea, felul cum iubești, cum speri și cum crezi. Vreau să-ți spun că dacă viața ta ar depinde de dragostea pe care te-o purtăm, ai trăi veșnic, mamă. În această zi îți dorim ca Dumnezeu să-ți dea sănătate, viață lungă și multe realizări. Vreau să-ți mulțumesc pentru dragostea pe care mi-o porți fără acest nimic în schimb. Vreau să rămâi mereu blândă, înțeleaptă, frumoasă precum ești. Fie ca magia clipelor trăite să vă găsească mai fericită și împlinită decât ați fost până acum și să rămâneți așa pe tot parcursul vieții. Poate că nu suntem cei mai buni copii din lume, dar vreau să știi că te iubim din tot sufletul și ne închinăm până la pământ în fața ta. Mamă, ești speranța și viața, îți datorez tot ceea ce am și ce sunt astăzi. Îți mulțumesc că ești îngerul care ne veghezi calea vieții și că dai curaj să mergem mai departe. Cu mult drag, copiii și nepoței. Mulțumesc. La mulți ani, la mulți ani. Mulțumesc. Asta e dumneavoastră. Iar dumneavoastră, ce le spuneți copiilor care acolo ne privesc? Dragii mei, iubiți copii, ne tare ne dor de voi. Mulțumim și nu uitați de noi. Aveți grijă de noi, cum noi să avem de grijă de voi. Am avut de voi grijă. Mulțumim de tot sufletul. Și vă așteptăm acasă. Așteptăm acasă de mult. Așteptăm pe voi acasă. Iar Cu dor și drag. Da, cu dor și drag. Și soțul tot vreau să vă felicit, care el Da, vă spus da. cuvinte frumoase, dar să mai spune încă o dată. Cu ocazia zilei onomastic și eu îți doresc mulți ani, sănătos, în primul rând, voioși, frumos și fericit până adici pe Dumnezeu. Fiți umăr la umăr, Fericire o dai și tu și împreună. Și un întreg pentru tot restul vieții. Da. La fel de tine și frumoși precum sunteți astăzi. La mulți ani. Hai să le dăm o salutare lor. Dragă Ala, prilejul zilei de naștere, îți doresc multă sănătate ție, copiilor, întregii familii. Îți doresc să fii bună mamă, bună soție, bună bunică, bună străbunică, așa după cum ești.
tânără și frumoasă să te vedem așa cum ești acum. Mulți, mulți ani înainte. Mulțumesc. Mulțumesc frumos. Și eu și vreau să zic. Da. Hai. Natală, ești printre noi. De când ai venit la Pitești, ești o sora mea. Eu soră n-am avut. Și tu ești sora mea. Fii sănătoasă mulți ani înainte, să aibă la cine-ți vine nepoții și strănepoții. Mulți ani. Sănătoasă Mulțumesc. fii. Mulțumesc. Mulțumesc. La mulți ani încă o dată. Sănătate. La Principalul mulți ani. sănătate. La mulți ani. Mulțumesc. La mulți ani. Sărbători fericite care se apropie Crăciunul. Mulțumesc, iubită mamă, steaua mea din zor de zi. Fără tine mi-este teamă că planeta s-ar răci. Te-am secătuit de vlagă, m-ai crescut, m-ai înflorit. Pentru tine, mamă dragă, soarele a răsărit. Pentru tine, mamă dragă, soarele a răsărit. Cel mai frumos lucru de a surprinde persoana dragă este acela de a transmite toate gândurile tale bune pentru un mesaj ce însoțește buchetul de flori, atunci când se așteaptă cel mai puțin. Compania, surpriză de la cei dragi, este opțiunea ideală ca acest lucru să devină realitate în cel mai plăcut și deosebit mod.